Cred că am auzit numele Jack the Ripper mai mult decât mi-am auzit propriul nume în ultimele 2-3 zile. Este un caz atât de grafic, atât de serios și faptul că după 135 de ani a fost găsită identitatea lui este terific. Salutare, fan True Crime, azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Am știut eu de ce nu am făcut cazul Jack the Ripper până acum, pentru că astăzi, 2025, identitatea lui a fost descoperită, după 135 de ani de la crimă. Numai așa am norocul, astăzi vorbim despre cel mai înfricoșător criminal de care a dat vreodată Regatul Unit, așa că vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, ceea ce urmează să vă spun este extraordinar de grafic, nu se merită, nu aveți pic de milă de stomacul vostru. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Ne ducem în istorie, în anii 1888 în Londra, mai exact în Whitechapel. Am zis-o cu accentul meu de englezoaică. În Whitechapel, unde au loc crimele pe care urmează să vi le povestesc astăzi. În acea perioadă, bolile erau răspândite extraordinar de ușor, iar economia țării era dusă pe apa sâmbetei. Așa că vă puteți imagina că femeile ușoare și infracțiunile erau destul de des întâlnite. De obicei știu că încep să vă spun despre copilăria psihopatului în poveștile astea, doar că de data asta nu prea vreau să încep cu identitatea acestui psihopat, tocmai pentru că identitatea lui a fost găsită atât de târziu. Prima victimă a lui Jack Spintecătorul, mie îmi sună mult mai bine în engleză, o să zicem Jack the Ripper, ok? Prima victimă de care știm, da, de care s-a dovedit 100% că a fost a lui Jack the Ripper, era o femeie pe nume Marianne Nichols. Iar Marianne era o mamă a 5 urmași divorțată și îi creștea singură, așa că vă puteți imagina cât de greu era să trăiască în acea perioadă. Așa că după ce s-a chinuit foarte mult în viața ei, a ajuns să bea foarte, foarte mult și după a ajuns să facă jobul de femeie ușoară, dacă vreți să-i spunem așa, și locuia într-un motel. Bine, eu îi spun motel, dar el de fapt se numește lodging house în engleză și e mai mult un motel unde oamenii de pe străzi, femeile ușoare, ajung să locuiască acolo, tocmai pentru că era o chirie destul de ieftină și foarte mulți oameni destul de dodgy intrau acolo. Pe 31 august 1888, Marianne nu și-a permis să își plătească cazarea în acea seară, așa că a fost nevoită să meargă pe străzi și să încerce să facă niște bani. Ultima dată a fost văzută în viață la ora 2:30 noaptea, iar o oră mai târziu corpul ei a fost găsit pe o alee întunecată din Whitechapel și gâtul ei era tăiat dintr-o parte în alta, efectiv de la ureche la ureche. La fel și abdomenul ei era despicat în două și s-a constatat că a fost atacată pe la spate și nu știu cum să vă explic ce am eu în cap, pentru că poate mulți dintre voi știți că eu am fost la o expoziție de criminali în serie în Londra și prima scenă care a fost prezentată la această expoziție a fost, bineînțeles, Jack the Ripper, pentru că el este cel mai faimos în Londra și efectiv erau scenele recreate din acest caz. Nu știu, n-am mâncat nimic în această seară, sincer nici nu cred că pot să mănânc după cazul ăsta. Nu aș putea nici măcar să vă trimit pozele în privat fără să îmi risc conturile. Trecând peste toate astea, vă puteți imagina că toată lumea era efectiv terifiată. S-a găsit un corp despicat în două în mijlocul nopții pe o alee din Londra, iar următoarea persoană care avea să fie găsită într-un mod deplorabil era o femeie pe nume Annie Chapman. Annie era la fel o mamă singură a 2 urmași și trăia de pe pensia alimentară plătită de fostul ei soț și pe lângă lucrul ăsta vindea flori și lucruri croșetate. Problema era că în urmă cu 2 ani fostul ei soț murise și nu mai avea acea pensie alimentară ca să poată să-și îngrijească cei 2 urmași, așa că a trebuit să recurgă la acest job de femeie ușoară. Ajungem pe 8 septembrie, la 8 zile distanță de la prima crimă. Annie a fost văzută plecând de la acest motel, la fel neputând să-și plătească camera și s-a dus să lucreze pe străzi în speranța că va putea face niște bani ca să nu doarmă pe străzi, iar la o oră distanță a fost găsită exact la fel ca prima victimă. De fapt, vă mint, nu era exact la fel, era mult mai rău. Acum Jack, care, by the way, ăsta nu e numele lui adevărat pentru că nu se știa identitatea lui, asta a fost o poreclă pe care a primit-o. El a vrut să devină din ce în ce mai inventiv, așa că pe lângă gâtul care era despicat în două de la o ureche până la cealaltă, pe lângă abdomenul care era efectiv deschis în două, tot ce trebuia să fie în abdomen era scos afară, dar în același timp încă atașat de înăuntrul abdomenului și a fost aruncat după umărul lui Annie ca și cum l-ar fi purtat singură. Și da, încă era atașat. Nu cred că vă
vă puteți imagina. Există poze pe internet, by the way, nu vă propun să le căutați. De data asta a luat și un suvenir. Bine, vă mint. Nu, mai multe. El a luat așa. Tot ce se afla în zona genitală de pe din afară, uterul și vezica, care era pe dinăuntru. Și faza era că el tăia tot ce era înăuntru, toate aceste organe, într-un mod foarte profesional, să spunem, de parcă ar fi avut vreo meserie de doctor sau de măcelar. Ajungem la a treia persoană care avea să sufere de pe mâinile acestui psihopat. Numele ei era Elizabeth Stride. Vreți să ghiciți ca ce lucra Elizabeth? Da, ca femeie ușoară. Pe lângă treaba asta, ea mai și lucra ca și cameristă, adică făcea curățenie în aceste camere de motel și, ca să înțelegeți, ea era plătită 3 pe cameră, adică dacă ea curăța o cameră, lua 3 pi, care după calculele mele în momentul de față, 3 pi ar însemna în jur de 16 bani. Bine, știu că era anul 1888, dar totuși erau extrem de puțini bani. Pe 30 septembrie, Elizabeth a fost găsită pe o alee întunecată la ora 1 noaptea. Era efectiv pe această alee unde nu era deloc lumină și era între două clădiri și în momentul în care a fost găsită, încă țășneau lichide roșii din gât și, practic, fun fact care nu e atât de fun fact, ăsta a fost primul și singurul moment în care oamenii au ajuns atât de aproape să îl prindă pe acest psihopat. Pur și simplu l-au întrerupt pe acest criminal și bineînțeles că Jack era extraordinar de frustrat. Ăsta era și momentul în care oamenii ar fi văzut o umbră de om care era îmbrăcat în acest sacou, în acest palton, cu această pălărie în cap, ca prin anii 1888, cum se purta pe atunci, și așa am dat de imaginea acestui om foarte sofisticat și misterios din anii 1800 din Londra. Și un lucru bun, bine, bun, mult spus, bun pentru Elizabeth, că nu avea să sufere tortura care avea să urmeze după ce îi despica gâtul în două, dar pur și simplu Jack nu a reușit să-și ducă munca până la capăt. Așa că în aceeași noapte, la 44 de minute după ce a lăsat-o pe Elizabeth fără viață, s-a găsit un alt corp. Numele ei era Catherine Eddowes. Oare l-am scris eu greșit aici? Cred că e Eddowes. Catherine, la fel. Exact la fel. Gâtul, abdomenul, doar că de data asta, pe lângă tot ce era înăuntru, aruncat după umăr, Jack a scos un maț care era lung de vreo 61 de centimetri, să fiu mai exactă, și a fost efectiv întins lângă corpul ei sub mâna stângă. Și era să uit de bucata de ureche care nu mai era atașată de corp. După dubla crimă, cum a fost intitulată în toate ziarele din acea noapte, poliția a primit o scrisoare de la așa zisul Jack the Ripper. Da, the audacity of this man. El a recunoscut ceea ce a făcut, bineînțeles, și erau și urme de lichide roșii pe această scrisoare și ea era intitulată Dragă șefule, dear boss în engleză. Normal că vă citesc, ce credeți. Îmi plac femeile ușoare și nu mă voi opri să le fac bucăți. Ultima a scos cam mult zgomot, nu am putut termina treaba repede. Data viitoare, când voi lucra, le voi tăia urechile și le voi trimite poliției doar pentru distracție. Țineți această scrisoare până când fac și mai multe crime, apoi publicați-o. Răul meu stil de lucru pare că merge bine. Nu cred că am tradus-o bine. Cred că am tradus-o bine, nu? Răul meu stil de lucru are sens, dar n-are sens. Cred că e pentru că în perioada aia engleza oamenilor era puțin mai diferită, mai posh, mai Peaky Blinders, să spunem așa, și pe lângă treaba asta, omul meu nu prea știa gramatică. Continuăm, nu s-a terminat scrisoarea, îmi pare rău. Au spus că sunt doctor. Da, așa a zis în scrisoare, pentru că în ziare, în perioada aia, pentru că el pur și simplu scotea tot ce era înăuntrul abdomenelor acestor femei, oamenii îl vedeau ca fiind un chirurg, sau bine, cât de bine știau doctorii în perioada aia să facă operații. S-a semnat cu Jack the Ripper, bineînțeles, Jack Spintecătorul, dacă vreți să-i spuneți. Și după PS, nu mă deranjează deloc să-mi folosesc acest nume, PPS, am păstrat puțină cerneală roșie pentru a scrie această scrisoare, dar s-a uscat. Poate voi folosi sânge adevărat data viitoare. Haha, da. Foarte amuzant ești, omule. Nu știu cum să zic, ai terifiat un oraș întreg, o țară întreagă, o lume întreagă. Până în 2025 el este unul din cei mai faimoși criminali care nu au fost prinși sau nu au fost identificați. Bine, asta până în 2025. Ajungem și acolo. Ajungem la următoarea lui victimă. Cea de-a patra, da, am uitat să număr. Numele ei e Mary Jane Kelly. Nu știm nimic despre ea decât că ea lucra ca
femeie ușoară. Ba nu, asta era a cincea, nu? Da, era a cincea. Un alt lucru care avea să terorizeze acest oraș era că pe lângă faptul că asta era a cincea lui victimă, era și cea mai grafică de care avea să audă cineva vreodată. Ajungem pe 9 noiembrie, la o lună și un pic de ultima victimă. Mary a fost găsită în camera de motel. A fost prima victimă care de fapt nu a fost găsită pe străzi și la fel ca primele 4. Gâtul, abdomenul, bine înțeles, doar că de data asta tot ce era în abdomen era scos afară de tot, efectiv rupt de acolo, nu mai era, de obicei era agățat și aruncat după umăr, de data asta era scos de parcă Jack și-a scos toată frustrarea pe această victimă și efectiv tot ce putea să prindă dinăuntrul acestui abdomen a fost aruncat pe pereți, pe jos, pe pat, pe corpul ei. Vă zic eu, în momentul ăsta tot ce am este acea scenă pe care am văzut-o la această expoziție, era efectiv toată recrearea acestui corp. E teribil, nu știu, cred că o să vă las așa o mică părticică pe undeva ca să înțelegeți la ce mă refer, dar da, teribil. Continuăm. Ce credeți că am terminat? Nu. Inima ei lipsea. Pentru că, bineînțeles, au stat să strângă fiecare bucățică în parte din ce au putut să prindă de pe acolo și nu au găsit inima. Ce a făcut Jack cu ea? Foarte multă lume a presupus că a mâncat-o. Nu putem să excludem această teorie, dar unde a ajuns inima acestei femei nu să știm niciodată. Sunny, neatașați de corp. Mâna stângă, la fel. Fața ei era complet desfigurată, încât oamenii mei, dacă ea nu era în acea cameră de motel și era găsită random pe stradă, probabil nu ar fi putut identifica-o niciodată. Acum, astea sunt toate femeile de care știm sigur că au trecut prin mâna lui Jack. Au mai fost găsite câteva alte femei în această perioadă înainte și după, doar că nu puteau confirma neapărat că a fost mâna lui Jack the Ripper, pentru că lui Jack îi plăcea să se laude prin scrisori. Și pe lângă treaba asta, v-am zis, rata infracțiunilor în perioada aia era extraordinar de mare și foarte multe femei, mai ales cele care lucrau ca femei ușoare, ajungeau fără suflare pe marginea străzilor și bineînțeles că autoritățile aveau cea mai mare durere în cot. Vă puteți imagina că toată lumea era ridicată cu fundul în sus. 1888 nu exista tehnologia pe care o avem în ziua de astăzi legată de probe ADN și pe lângă treaba asta autoritățile nu prea își făceau treaba în perioada aia. Oamenii mureau pe capete, ba din cauza bolilor, ba din cauza infracțiunilor. Nu mai zicem de oamenii care mureau de foame efectiv și da, identitatea lui s-a descoperit 135 de ani mai târziu, dar până să ajungem la identitatea lui, haideți să vă zic puțin despre suspecți și ce credea lumea în perioada aia. Primul suspect de pe listă era un bărbat pe nume John Druitt, era avocat și profesor și provenea dintr-o familie respectabilă. De ce era suspectat? Ei bine, pentru că el avea probleme mentale după ce tatălui și-a luat viața singur în 1888. Pe lângă treaba asta, crimele s-au oprit în noiembrie, iar în decembrie John a fost găsit, John a fost găsit fără suflare după ce s-a aruncat singur în râul Tamisa. Foarte multă lume a presupus că el de fapt și-a luat viața singur pentru că se simțea extraordinar de vinovat pentru ceea ce a făcut cu aceste femei. Următorul suspect era Dr. Thomas Neal. V-am spus că foarte multă lume credea că Jack the Ripper era de fapt un doctor pentru că avea aceste skill-uri de a tăia organe. Thomas Neal era un doctor scoțian care a fost condamnat pentru otrăvirea mai multor persoane. El a fost executat în 1892, iar ultimele lui cuvinte, înainte să cadă cu gâtul în frânghie, au fost: eu sunt Jack și atât, că n-am mai respirat. Voi zic că eu sunt Jack the Ripper, Jack Vindecătorul. Acum că a făcut-o la mișto sau că n-a făcut-o la mișto, bine, de fapt știm că a făcut-o la mișto, pentru că nu el este Jack the Ripper, aparent, dar ultimul suspect despre care vorbim astăzi, numele lui era Aaron Kosminski. Kosminski? Da. Aaron era un imigrant polonez evreu, născut pe 11 septembrie 1865 și a ajuns în Whitechapel în 1885, unde lucra ca frizer. Problema era că el imediat a început să aibă foarte multe probleme psihice și a și fost diagnosticat cu schizofrenie paranoică și era extraordinar de paranoic și pe lângă treaba asta avea o frică de a mânca mâncare făcută de alți oameni. Și sincer, la câte cazuri am văzut la viața mea
mea, parcă la partea cu mâncarea îl cred puțin, ok? Ați uitat de Joe Metheny, cel care făcea burger din femei ușoare și după care și-a deschis un stand cu burgeri? El mai era și foarte cunoscut pentru că iubea să își provoace durere singur ca să se satisfacă. În 1890 el a fost instituționalizat pentru prima dată după ce și-a atacat sora cu un obiect ascuțit. A fost eliberat după 3 zile. Cum și de ce? Asta este întrebarea mea. A fost băgat înapoi în 1891 și a fost transferat în diferite instituții de genul și a rămas acolo până în 1919, când s-a îmbolnăvit atât de tare încât la vârsta de 54 de ani cântărea 44 de kilograme. El nu a ajuns pe lista suspecților decât în 1894, când un detectiv l-a pus pe lista de suspecți. El era de fapt numărul 2 de pe lista de suspecți, pentru că era cunoscut pentru ura pe care o avea față de femei. Știți când a fost dat jos de pe lista de suspecți? Când publicul și-a cam dat seama că cel mai probabil Kosminski al nostru este confundat cu un alt psihopat pe nume Kaminski. Nu Kosminski, Kaminski. 2 litere schimbate acolo. Și așa ajungem în 2014, când un bărbat pe nume Russell Edwards a cumpărat o eșarfă sau un șal. Mie mi-arată eșarfă, ok? O eșarfă care aparent a fost lăsată la locul crimei. Că aparținea uneia din victime sau că aparținea chiar faimosului Jack the Ripper este o întrebare foarte bună. Dar pe această eșarfă, aparent, erau niște urme de lichide roșii și da, au fost duse ca să fie comparate cu ce probe au putut lua în perioada aceea de la locul faptei și în 2019 s-a publicat că ADN-ul a fost identificat ca fiind o potrivire cu rudele lui Kosminski. Da, care sunt în viață. Rudele, nu Kosminski. Logic, nu? Acum februarie 2025, când filmez eu acest videoclip, s-a postat un update de la probele ADN din 2019 care au fost identificate, știți voi, în fine, și s-a publicat acest articol intitulat "S-a descoperit adevărata identitate a lui Jack Spintecătorul" și se spune că e 100% el, și când zic el mă refer la Aaron Kosminski. 100% Aaron Kosminski, de pe acea eșarfă care a fost găsită la locul crimei 135 de ani în urmă. Dacă nu știți unde bat cu acest vibe pe care îl dau în momentul de față, e că au trecut 135 de ani și omul ăsta a cumpărat o eșarfă prin 2014 care aparent îi aparținea lui Jack Spintecătorul. Și pe lângă toată treaba asta, pentru că au trecut atâția ani, efectiv 135 de ani, oameni buni, nu este nicio dovadă clară că acea eșarfă chiar îi aparținea, am impresia că îi aparținea lui Catherine sau că îi aparținea lui Jack the Ripper. Și pe lângă treaba asta, nu este nicăieri în dosarele poliției care menționează această eșarfă, pentru că de obicei, când oamenii mei se duc la locul crimei, fac un fel de inventar, să spun așa, în care specifică s-a găsit acest lucru și nu s-a menționat nicăieri această eșarfă. Să nu mai menționăm de faptul că nu știm clar dacă ea a fost contaminată. Și acum știu că s-a întors tot internetul cu fundul în sus. Nu cred că aveți idee câtă lume mi-a trimis acest caz, motiv pentru care am și împins cazurile pe care le-am filmat deja ca să pot să postez cazul ăsta. Sper că pot să-l postez sâmbătă asta oricum. O să mai urmeze cazuri filmate din celălalt studio, dar am vrut neapărat să vorbim despre cazul ăsta. Nu știu de ce nu am tot vrut să-l fac în tot timpul ăsta. Nu m-am inspirat atât de mult, bine, ce să mă și inspire la el. Dar efectiv atât de grafic și faptul că eu am fost la acea expoziție și cred că aia a fost cea mai grafică chestie pe care am văzut-o la acea expoziție, adică era efectiv o cameră întreagă dedicată acestei camere de motel în care era femeia asta efectiv ciuruită, oameni buni, ciuruită, și erau tot ce era înăuntru ei era pe jos. Bine, vă dați seama, recrearea. Recrearea? Se zice recrearea? Așa că ajungem la concluzia că chiar dacă spune 100% Aaron Kosminski, nu avem o dovadă clară care chiar să dovedească lucrul ăsta. Pur și simplu ăsta era titlul articolului pe care l-am văzut mai mult decât aș fi vrut în ultimele 2-3 zile de când a apărut chestia asta pe internet. Dar cine știe, poate chiar era el și sincer cred că asta este cea mai apropiată dovadă pe care am fi avut-o legată de acest psihopat. Sinceră să fiu, nu știu, de obicei când oamenii se opresc din a comite astfel de crime care e clar că le provoacă adrenalină sau care ei pur și simplu au făcut-o din pasiune, el a făcut-o din pasiune, nu a avut vreun motiv anume, adică e pur și simplu clar ori că urăște femeile sau că el ia această adrenalină din a ucide aceste femei, pentru că nu le lua banii. Bine, femeile astea nici măcar nu aveau bani, dar era mereu exact aceeași treabă de fiecare dată.
dată la fiecare femeie în parte. Deci cel mai probabil el s-a oprit din făcutul acestor crime, ori pentru că a ajuns să fie prins, încarcerat undeva sau că a decedat. Oamenii ăștia nu se opresc așa din făcut astfel de crime doar pentru că s-au plictisit, pentru că lor asta le dă adrenalină. Sunt tare curioasă dacă voi chiar credeți că Aaron Kosminski a fost de fapt Jack the Ripper sau dacă omul ăsta care a venit în față cu aceste probe ADN identificate ca fiind o potrivire cu rudele lui Aaron Kosminski, care încă mai sunt în viață în ziua de astăzi, pur și simplu poate a făcut-o doar ca să câștige popularitate sau pur și simplu, nici măcar nu știu, pentru bani, oare poate să facă bani în chestia asta? Mă gândesc că da, nu? Așteptăm să vedem dacă mai este vreun update și eu sunt tare curioasă, sinceră să fiu, pentru că este un caz destul de interesant. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Jack the Ripper. Bine ați venit în noul studio din Brașov, încă mai avem să schimbăm la el și, sinceră să fiu, nu-mi place atât de mult ca cel vechi, dar nu-mi plac LED-urile, ok? Nu-mi place lumina din spate, trebuie să schimbăm această lumină, trebuie să fac ceva cu ea. Dar eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Jack the Ripper, iar până trauma viitoare, stay safe! Am rămas fără o unghie întreagă, v-aș arăta, dar cred că e mai grafic decât cazul lui Jack the Ripper.